Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să facem un videoclip în care să vă arăt cum se face alchimia. Suntem alături de Treinel, zis Găbo, și de Flore, zis Iuda. O să dăm aici la clar de la grad de calitate. Și acest din deșere doar cât câteva. Așa. După ce am terminat de pot, adică de regulat din preliminarea normală la un grad mai mare decât alea, tot așa face tot câte două până ajunge la safir dragone din dar un grad mai mare ca alea și tot așa tot câte două din astea pătrate, așa până ajungem la strălucitoare. După aia minunătul războinic șaman. Bonusurile pentru unul nu trebuie ca să fie, de exemplu pentru ăr, trebuie să fie tare împotriva războinici și șansă de apărare împotriva războinici, și pentru generală trebuie ca să fie tare împotriva ăr, tare împotriva ninja și tare împotriva sura, și așa e pentru toate astea, pentru unul cu tare împotriva și apărare. La diamant tot așa facem pe două. Am văzut că mulți nu știți cum să facem alchimia pentru mine, așa am zis că fac un video în care vă arăt. Am găsit vă chat. E care? Cu meu? Cu cât? Se rupe? Cu cât? Bă, aia, la violul. Crezi că te faci pe eu. Așa, la diamant nu ne costă nimic, dar vă spun și bonusurile, astea sunt bonusurile, astea pentru ninja și pentru ăr, adică valoarea atacului magic, rezistență la competențe și facă competență, și pentru sura și șaman trebuie cu apărare atacului magic, rezistență la competențe și facă competență. Bun, stai și la Rubin. Nu mai dă drama în mine. Pili nu moară la nivel, are nivel 75 și îl omoară din, nu știu, 22 ori și mor. Nu rezistează, nu rezistă. Și are drum mai mare ca mine. Așa e văzut dacă nu rezistă. Nu, asta e. Adevărat. Bun, la Rubin, să ne zicem ca din astea, mi-a căzut cu apărare medie și medie. E destul de mult dacă vă cade așa la început, dar trebuie cu valoarea atacului, rezistență la pagomedie și pagomedie. La 20 canel, fără aură. Așa, deci cum am spus, trebuie cu, dacă vă cade cu apărare, rezistență la medie și pagomedie, e destul de bună. De început, dar vă trebuie cu valoarea atacului, rezistență la pagomedie și pagomedie. Vezi că Să facem și la la jad. țară special se bat. La țară antininja. Știi că De coleră. te faci ca pite. Mi-a dat armă la ăsta, la PM, știi? În privat. Și am zis că scrie numele tău pe ea. Bun. Uitați că mi-a căzut și la jad, mi-a căzut una excelentă, adică e full. Bonusurile astea care le vedeți aici ar fi ca să le aveți full, cu 5 daune de asfurări de PV, maxim PV 1500 și regenerarea PV. Așa. Și poate să vă cadă și cu șansă de 3% de a face PV, și asta e bună tot de început. La să vină mărtaș, la granat, care m-a arătat. O să las câteva și ca să vă arăt cum prelungiți timpul, cum le pusați. Bun. Așa. La granat nu
căzut ceva bun, dar ăsta cu maxim PV 1800, regenerare de metal am aici pe mine cu 12% și 12 de ani de zărire de PV, dar am eu plus 6, de aia de așa mai mari bonusuri. Ăsta e perfect și mai departe la Onyx. După aia o să vă arăt și cum e de la plus, cum prelungim timpul alchimiei, că are un timp. Eu mai am oră și 45 de minute. La Onyx mi-a căzut încă un Onyx full. Bonusul ăsta trebuie să aveți rezistență la lovitură pătrunzătoare, rezistență la lovitură critică și șansa de reflectare lovitură de atacului corporal. Asta e perfectă la Onyx. Da. Inel pe site fără timp. Nu, târziu. Ia, nici. Intrăm la 0. Așa că nu știu pe timp. Așa a fost la afecta mea. Da. Și ăsta-s bun că pe chestia electronic. Deci, acum să vă arăt. La plus le dați aici, dați la nivel. O luați, dați și dată pe ea. Și dați pe fasole. Pentru acestea fasolele unde nu am aici ca să vă arăt, dar am pe ninja. Fasolele le găsești în pădura roșă. Ne farmezi în tine câte 5 odată, cap cam greu, dar zic că dacă îți dă câte 5 odată sunt destule. Așa, cum prelungiți timpul? Deci, mergeți la alchimist, dați pe deschide magazin și luați clești timpul. Eu o să iau câțiva, pentru că sunt la galben și de legatul roșu, farmerul. Dați la teatra rafinament sau puteți da direct alchimie, așa, și luați și puneți cleștii timpului pe un legendar, adică unul care știți că nu-l folosiți. Uitați, luați cleștii, puneți pe ăsta. Aici aveți cu 50% de încărcare. Deci am o oră și 45, 3 ore 45, deci cu 2 ore crescut, 4 ore maxim. Așa. Bun, de aici activez și, de exemplu, am 13 KPV, nu știu dacă sunt de PV, că nu am activat-o. Așa, 13 KPV, am activat-o, da, 7, pentru că avem granatul ăsta cu 2 de 6K. Bun. Pentru cei care nu știu, aici găsiți alchimia, o dați, încercați, activați. Aici aveți alchimia pentru PvP și vă puteți pune aici o alchimie pentru PvM. Adică dacă aveți activați asta pentru PvM, dați aici activați. Dacă aveți asta pentru PvP, dați din coace, dați să activați aici și să activați asta de PvP. Bun. Și m-am adăugat videoclipul de astăzi, sper că vă fost de folos. Să nu uitați să dați un like, să distribuiți acest videoclip mai departe, pentru că mă ajută foarte, foarte mult. Și să vă abonați dacă n-ați făcut-o încă. Mi-a fost Acheo. Ne vedem în următorul videoclip, pa!